Accident major, doamnelor și domnilor, în Italia, la Mestre, pe o stradă suspendată care trecea peste calea ferată. Un autobuz, se pare, de linie sau turistic, a ieșit de pe carosabil și a căzut 15 metri pe calea ferată, luând foc. Corespondentul nostru în Italia, Nati Badea, este în legătură directă cu noi. Avem aceste imagini și informații de ultimă oră. Nati, despre ce e vorba? Bun găsit, Mihai, bun găsit tuturor. Acum mai puțin de o oră a avut loc accidentul. Este vorba despre un autobuz pe metan, se pare. Foarte probabil este un autobuz de linie, dar nu este sigură informația. Tot ce vă spun acum sunt informații extrem de proaspete. Sunt foarte mulți răniți și foarte multe persoane decedate. Asta pentru că era un autobuz plin de persoane. Prefectul spune că sunt cel puțin 10 morți. Primarul spune însă că sunt cel puțin 20 de morți și 40 de răniți. Asta pentru că acest autobuz a ieșit de pe carosabil pe un pod care traversa calea ferată și a făcut un zbor de 15 metri, iar la contactul cu solul se pare că a luat foc. Nu știm exact dinamica întregului accident. Se pare că nu ar fi urme de frână pe șosea, că n-ar fi frânat, ar fi ieșit pur și simplu de pe această stradă suspendată. Sunt foarte multe zeci de ambulanțe, pompieri, carabinieri, poliția, s-a activat un cod de urgență extrem de important aici în zonă. Toate spitalele sunt pregătite să primească răniți și toți polițiștii au fost chemați de acasă. Matteo Salvini, care este ministrul transporturilor în Italia, a spus că urmărește cu atenție acest accident extrem de grav. Primarul descrie ca pe o apocalipsă. Scenele sunt unele teribile, într-adevăr. Și vom urmări în continuare să vedem dacă sunt și români implicați asta, pentru că aici în zonă trăiesc foarte mulți români și dacă într-adevăr era un autobuz de linie sau unul turistic, voi reveni evident cu toate informațiile la Antena 3 CNN. Mulțumesc foarte mult, vă țin la curent.